Medicul veterinar din Pitești a fost găsit pe malul stâng al râului Doamnei de un pescar, la 4 km în aval de locul dispariției. El a fost dat dispărut în urmă cu 3 zile, în timp ce se afla la pescuit, undeva lângă Mioveni. Al pescar a văzut că nu mai e acolo și a sunat la 112. Veterinarul plecase la pescuit singur, după cum au declarat prietenii lui, dovadă fiind și mașina lui care a fost găsită pe malul râului. Pompierii l-au căutat de atunci în continuu. A fost găsit astăzi de un pescar care a sunat imediat la 112. Dădeam la pește lângă el și nu știam ce este, dar până n-am întrebat un om din partea elanta, uite-l cu un albastru, ce căutați, bă, frate? Păi, stai să ne uite cum este, într-un combilizor, mi-a zis. Persoana Stan Andrei este dispărută din data de 21.05.2014, orele 16, și a fost găsită la circa 4 km în aval de locul unde a dispărut. Persoana era la pește, au fost anunțate structurile competente în momentul acela și tocmai astăzi la 11.30 a fost găsit. Un frate și un cumnat al veterinarului au ajuns într-un suflet la locul unde a fost găsit. Nu, noi vrem să-l găsim cu umerea. Ne pierduse speranța și de a-l mai găsi. Un fi amețit, nu știu. Ceva s-a întâmplat. Veterinarul din Pitești este al doilea necat din Argeș în ultimele zile, după ce un tânăr de 18 ani a murit tot la pescuit în localitatea Băiculești.